Procurorii au decis începe urmărirea penală în cazul Nana. Concret despre ce este vorba ne spune chiar acum colegul meu, Iulian Drăgoi. Iulian, bună ziua! Bună ziua! După ce au analizat dovezile pe care polițiștii le-au pus la dispoziție în urma dosarului penal deschis astăzi pentru cei care au agresat-o pe femeia de 62 de ani, procurorii din Oltenița au decis să înceapă urmărirea penală. Corina Drăgotescu, jurnalist România TV, alături de noi. Bună ziua, mulțumesc că sunteți aici. Alături de doamna Ana Bircea, Partidul Social Democrat. Bună ziua, mulțumesc că ați venit. Domnul Daniel Barbu, Partidul Național Liberal. Bună ziua. Și domnul Petru Luhan, Partidul Democrat Liberal. Vedem ce s-a întâmplat acolo. Cert este că s-a începe urmărirea penală. Ce înseamnă acest lucru, doamna Bircea? Din punct de vedere politic, bineînțeles, pentru că este acest context. Subiectul Nana este un subiect, în primul rând, politic, dincolo de ce se întâmplă acolo. Este și o acțiune în instanță în acest sens, să vedem dacă acolo au fost fraude sau nu, dar tot într-o campanie electorală. Nu, eu cred că subiectul Nana este, în primul rând, o problemă juridică. Și eu cred că toți cei care se uită la televizor și opinia publică din România are dreptul să știe exact ce s-a întâmplat în cazul Nana. Au fost anumite aspecte care au ieșit la iveală din ancheta parlamentară, Comisiei Parlamentare, din ancheta Corpului de Control al Premierului. Deci eu cred că sunt dovezi, cel puțin în această fază, care trebuie cercetate și ajunse elucidate de către organele de cercetare penală. Deci Nana este o problemă legală și cred că cu toții avem dreptul să știm, nu numai cum s-a luat creditul ăla, că e suspicios cum un singur credit s-a dat anul trecut de o asemenea valoare, dar cum s-au compactat, cum firma aia nu a avut altă activitate decât să aducă acele terenuri la un loc, după care a intrat în insolvență, etc. Lucrurile acestea sunt știute. Despre ce vorbim astăzi? Vorbim de o plângere penală în cazul acestei infracțiuni de lovire, nu știu exact, care va fi încadrarea juridică în acest sens. Este evident că e o tensiune, o stare de tensiune foarte mare acolo. Apariția doamnei Udrea, sau mă rog, deplasarea doamnei Udrea în câteva ore la Nana arată că acolo este într-adevăr o problemă, că altfel dacă n-ar fi nimica, dacă nu ți-ar păsa, îi spune, lasă domnule să vorbească de Nana cât vor. Sau poate se gândește, e bine să mă duc acolo, dă bine pentru o campanie electorală, nu știu. Acum cred că dă bine, ce a făcut doamna Udrea seara nu cred că dă bine pentru nicio campanie electorală. Nu, dar știți că a ieșit la iveală că dânsa, când era ministru la mediu interimar, a acordat niște fonduri tocmai pentru Nana. Pentru construirea unui parc, acel parc care există, nu există. În acest parc sunt elemente de suspiciune. O să dăm publicității documente care arată în continuare și implicarea doamnei Udrea în afacerea de la Nana. Deci împreună, cum sunt ei acum, tandemul de candidați la președinte prim-ministru, în calitatea pe care a ocupat-o de ministru interimar la mediu, în mod ilegal și împotriva chiar și a premierului Boc, a acordat comunei Nana niște bani pentru lucrări inexistente. Doamna Udrea a aprobat o finanțare pentru lucrări inexistente în comuna Nana. Ce fel de lucrări? Puteți să ne spuneți asta? Faimoasele, știți cum, pajii și parcuri în mediul rural. Știți că în satele din România se rezolvaseră toate problemele cu canalizare, cu apă, cu asfalt și treia doamna Udrea să facă parcuri în satele din România. Și fix unul din parcuri s-a gândit să-l facă la Nana. Dosarul este la parchetul general. Dosarul Nana s-a început urmărirea penală și e suspendat, așa cum s-a anunțat de către parchetul general, până pe 21 decembrie, când nu au văzut urmarea imunitate. La urmă, totuși, trebuie spus că imaginile video ne arată că acel parc a fost construit. Nu vreau să iau apărarea nimănui și nici nu țin palma cuiva pentru alocarea unor bani într-un fel sau altul. Dar vizibil că domnul premier Ponta minte în cazul de față, în ceea ce privește suma și odată în ceea ce privește realizarea cu adevărat acestui proiect sau nu. Sunt hotărâri de guvern, bănuiesc că și noi ne putem uita. Cu siguranță, toată lumea se poate uita. De aceea, se poate uita la ce hotărâri de guvern. Sigur, se pot. Adică sunt doar niște cifre, nu cred că poate minți premierul. Eu am început ceva să spun și m-ați întrerupt cu această. Dar vă rog, haideți să dăm o întrebare replică. Dar eu am pretenție, tocmai pentru că încă sunteți europarlamentar, să nu fiți de acord cu asemenea atitudini jenante care nu fac cinste nimănui. Și limbajul inclusiv al dumneavoastră, să știți că duc la asemenea tensiuni locale. Că bine a spus doamna Șincai la începutul emisiunii. Dacă noi continuăm cu acest limbaj din jos în mai jos, pe care domnul președinte Băsescu bănuiesc că și în seara aceasta la 6:30 o să coboare și mai mult în mocirlă instituția prezidențială, așa cum o face cu brio în ultimii ani de zile, ca să nu spun în ultimii 10
10 ani de zile. Deci eu aș face un apel și la domnia sa și la ceilalți membri ai PMP să se dezică de ce s-a întâmplat la Nana, pentru că am văzut cu toții, sunt imagini evidente, da? Și să condamne și să revenim cu toții la o dezbatere civilizată și la un limbaj civilizat. Faptul că dumneavoastră vă permiteți să-l faceți pe premier mincinos, așa cum a spus mai devreme, eu vă rog să vă cereți scuze, pentru că dumneavoastră n-ați citit raportul Corpului de Control al premierului. Să vedeți ce spune acolo. Mai mult decât atât, nu mă întrerupeți că nu-i politicos. Mai mult decât atât, este oarecum suspicios cum din 3300 de comune din această țară, fix doamna Udrea, când era ministru interimar al mediului, a dat pentru un parc la Nana. E un semn de întrebare. Mai mult decât atât, știm cu toții cum arată mediul rural din România, unde sunt nevoi de investiții pentru mult mai multe lucruri importante decât un parc într-o comună. Nu înseamnă că un parc nu este binevenit. Și așa cum foarte bine spunea și doamna Dragotescu mai devreme, dom'le, la ora 6 nu era niciun copil acolo, după aceea la ora 8 era plin parcul de copii în mediul rural, când știm cu toții care e realitatea din mediul rural. Deci sunt mari semne de întrebare, dar eu vreau să fac un apel și la dumneavoastră, domnule candidat, și la domnul președinte Băsescu, să nu mai târască în mocirlă instituția prezidențială și să revină la un limbaj civilizat, dacă vrea în continuare să respecte, dacă a respectat dar așa cu șalvari alb, doamna Dragotescu, cu șalvari alb, dumneavoastră ați fost, sunteți în Statele Unite. Dom'le, poza aia cu șalvari alb pe plajă. Vrem să vedem cum poate ajunge un președinte inculpat. Ce dosare are Traian Băsescu? Terminarea mandatului de președinte înseamnă pentru Traian Băsescu și sfârșitul imunității, iar pentru procurori înseamnă reluarea unor dosare mai vechi sau, judecând după evenimentele din ultima perioadă, începerea unora noi. Cel mai cunoscut dosar în care este implicat numele lui Traian Băsescu este flota, dosarul al cărui obiect a fost stabilirea felului în care România a pierdut 16 nave, cu un prejudiciu despre care s-a spus la vremea respectivă că ar fi de aproape 300 de milioane de euro. Traian Băsescu a respins în permanență acuzațiile. De 20 de ani cer asta și nimeni n-a putut să-mi arate că am aprobat vânzarea vreunei nave. Ceilalți inculpați au fost scoși de sub urmărire penală, dar partea referitoare la Traian Băsescu a fost disjunsă și suspendată din cauza că președintele are imunitate. Un alt dosar cunoscut este și cel al casei din Mihăileanu, o casă din capitală obținută de Traian Băsescu pe vremea în care era primar general. Mai întâi el și familia sa au fost chiriași și ulterior au cumpărat imobilul cu $20.000. Ca urmare a unei plângeri, parchetul a început cercetările, dar le-a suspendat până la finalizarea mandatului de președinte. Ultimele plângeri la adresa lui Traian Băsescu depuse la parchet sunt cele legate de afirmațiile făcute de președinte la adresa Gabrielei Vrânceanu Firea. Au fost înregistrate, dar vor fi soluționate tot după luna noiembrie. Potrivit noului cod, suspendarea urmăririi penale se poate dispune atunci când în cauză există un impediment temporar care împiedică punerea în mișcare a acțiunii penale față de o persoană. Am considerat că această situație este un impediment temporar. Ancheta privind terenurile de la Nana este un alt ghimpe în coasta președintelui, care spune însă că este pregătit pentru orice. Anchetați imediat și dacă este încălcare de lege, să răspundă inclusiv președintele României. Pe parcursul mandatelor de președinte, numele lui Traian Băsescu s-a regăsit cel puțin tangențial și în alte dosare celebre. O arată interceptările din dosarele în care este cercetat omul de afaceri Puiu Popoviciu, dar și cele din dosarul lui Sorin Blejnar. Vă rog, doamna Virceal, ce sunt cetățenii în cazul ăsta, în ecuația asta? Flota, am mai auzit de această flotă, din câte am înțeles, este un dosar închis, adică în ceea ce a fost dosar, se scria că prejudiciul nu mai există. Ca urmare, n-ar mai fi de ce să existe o anchetă după ce Traian Băsescu. Dar să știți că eu, fiind jurist la bază, nu vreau să comentez dosare, indiferent de numele cui, dar ca principiu, exact ce spunea și doamna Dragotescu. Doamne, eu nu mai vreau să trăiesc în această țară cu dosare politice făcute la comandă. Dar în cazul de față, totuși, sunt aceste dosare care au fost întrerupte ca și cercetare datorită interpretării unui procuror care spunea că domnule președintele are superimunitate. Și uite că președintele României este singura persoană, singurul demnitar care într-adevăr are superimunitate. Dar eu vreau să trăiesc în această țară unde să fie domnia dictaturii legii. Vreau ca dacă cineva comite o faptă penală să răspundă pentru ea. Iar în cazul Flota, în cazul acelei case de la Mihăileanu, nu? În cazul Nana, în alte cazuri pe care domnul președinte Băsescu trebuie să răspundă conform legii și conform
conform probatoriului, ca așa dictaturii expertize. legii înseamnă stat de drept, doamna Berceau. Ceea ce dumneavoastră nu ați înțeles de 2 ani de zile, ați încălcat principiile statului de drept de la cap la coadă, din păcate. Dumneavoastră la europarlamentare n-ați făcut. Deci dumneavoastră ca europarlamentar ați denigrat România și trebuie să vă fie rușine pentru acest lucru.